Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac o citire generală pentru energia momentului prezent. Dacă nu rezonați cu aceasta, vă rog frumos să închideți videoclipul. Dacă rezonați, vă mulțumesc tare mult și sper să vă fie de real folos. Haideți să vedem ce mesaje avem pentru astăzi, pentru mâine, pentru când doriți voi. Timpul este fluid, dinamic și tot ce contează este acum. Copacul și mesajul este: dă-le drumul sau detașează-te, dă drumul unui aspect din viața ta care nu funcționează. Copacul în Lenormand înseamnă și sănătate, creștere. În acest context, văd aici că personajul din cartea noastră are o poziție care indică tristețea. Acest copac este în flăcări, ceva nu reușește să crească și are legătură cu planul emoțional, cu planul mental, iar efectele trăirilor voastre emoționale și mentale se pot resimți la nivel de sănătate în corpul fizic. Posibil unii dintre voi la nivel medical să aveți ceva provocări cu stomacul și cu picioarele. Și de aceea să fiți în mod evident necăjiți. Numărul 18 vorbește și despre introspecție și despre o energie masculină care vrea să cucerească planul fizic, o energie masculină care a încercat să dețină controlul într-o anumită privință care pe voi acum v-a întristat. Mai reprezintă și eremitul. Dacă ar fi să mă gândesc la o vibrație a unei zile aparte, ar fi 29, care are ca și echivalent înalta preoteasă sau marea preoteasă și eremitul. O acțiune tăcută. Cineva știe ceva și tace. Fie voi ați descoperit ceva și păstrați doar pentru voi, dar în acest timp suferiți, fie cineva vă ascunde ceva și acest lucru este destructiv. Aripi. Nu ai avut niciodată nevoie de aceste aripi să zbori, pentru că, în realitate, poți să zbori oricum ar fi. 8. Iată că este o analogie aici între aceste două cărți. Am și un fulger aici, vestea șocantă sau ce ați putea voi ști, la ce v-ați putea voi gândi și știți doar voi în adâncul sufletului vostru. Totuși vă înalță, vă dă putere. Nimeni nu are putere asupra voastră. Turnul încă nu s-a dărâmat. Ați putut sau puteți controla și voi situația prin simplul fapt că aveți și voi la rândul vostru un cuvânt de spus. Nu aveți nevoie de nimic altceva decât de voi, sufletul vostru și mintea voastră să vă faceți dreptate singuri. 8. Este casa Scorpionului, guvernată de Pluto și Marte. Deci ceva ce posibil să fie avut legătură cu o ceartă, cu o dispută, cu o interacțiune neplăcută, agresivă, dar care are rol transformator, să fi intervenit sau să fi experimentat voi zilele acestea. 8 este și casa banilor celorlalți, poate ceva contracte nu s-au mai semnat. 8 este metamorfoza, este trăirea profundă, transformatoare, evolutivă, un număr care aparține sexualității, a subiectelor tabu. Voi știți ceva sau puteți descoperiți acum ceva, dar nu puteți să vorbiți mai departe despre asta. Sau poate cineva vă cere să faceți ceva și voi nu sunteți de acord cu aceste lucruri. Sau pur și simplu să fi avut diferite viziuni într-o privință. Aur. Nu ai nevoie de altcineva ca să te vindece. Tu te poți vindeca singur. 36.
Armonia este în tine atunci când înțelegi că, la nivel emoțional, te poți vindeca. 9. Cifra eremitului din nou. Deci o interacțiune dintre cineva, pești, taur, balanță posibil, fecioară, sau aceste arhetipuri să aibă aici un rol important în viața ta. Aurul. Poate unii dintre voi sunteți necăjiți, supărați din pricina profesiei sau raportându-vă la sfera financiară. Să așteptați o sumă de bani sau să așteptați o reușită în plan profesional care întârzie să apară. Dorință. Rac 3. Posibil să doriți pe cineva sau să vă gândiți la cineva pentru care tema copiilor sau copilul contează foarte mult în viața sa. Racul, mama. Cineva care și-a ales poate o altă mamă pentru copii sau cineva care este foarte influențat la nivel de subconștient de mama sa sau de modelul parental pe care l-a avut în familie. Drept urmare, acționează în viața de zi cu zi ca un roboțel, făcând aceleași lucruri pe care le-a văzut în familia sa și cu siguranță nu a avut un model stabil acolo. Sau poate aveți interacțiuni cu cineva pentru care copiii sunt importanți, voi doriți această persoană în viața voastră, iar copilul se interpune între voi și dorința voastră, involuntar. Pentru alții dintre voi, pentru că în astrologie racul este guvernat de lună, aveți posibil o relație secretă cu cineva și acest lucru vă macină pe interior pentru că este o relație ascunsă, nu știe nimeni, iar voi ați dori ca relația să devină publică sau să puteți funcționa ca orice cuplu normal. Și leadership sau să preluați conducerea sau să vă poziționați într-o postură de egalitate în această relație. Am 6. Armonia va veni doar dacă vă veți spune oful, dacă veți împărtăși cu persoana aceasta pe care voi o doriți cu atâta pasiune, veți discuta despre ceea ce aveți pe suflet și veți spune trebuie să fie egalitate, lucrurile trebuie să fie corecte, juste pentru amândoi. Da, potențialul de manifestare există aici, o eliberare există aici, dar va ține de comunicare. Mai luăm o carte. Să faceți o mișcare. Indiferent de scenariul sau de situația în care voi doi vă regăsiți acum, pentru că văd clar că are legătură cu un parteneriat, că vorbim despre un parteneriat de afaceri, că vorbim despre un parteneriat de cuplu, despre un cuplu, este momentul să acționezi într-o direcție sau alta, pentru că altminteri aceste limitări sau aceste reprimări ale suferinței, reprimări ale trăirilor tale interioare pot avea urmări și reverberații la nivel de sănătate în timp. Văd că sunteți spate în spate, văd că dansați în ape liniștite, dar cu toate acestea văd că interacțiunea dintre voi ar putea implica o mare doză de sacrificiu. Cumva nu stați față în față, nu coincideți în idei, nu este aliniată momentan energia pentru ca voi doi să fiți față în față, să vă manifestați reciproc. Masculinul, energia masculină este cu fața către o cascadă, el are de procesat interior niște traume proprii, iar voi aveți de eliberat, voi aveți de înțeles
anumite lucruri care vă privesc doar pe voi înșivă și mai aveți de înțeles că nu este rolul vostru să vă sacrificați în această relație sau în această dinamică relațională. Să vedem ce ne spune și tarotul. Aici povestea, într-adevăr, arată complicat, dar arată și eliberator deopotrivă. Veți avea o alegere de făcut. Practic, soluția pentru încetarea suferinței voastre se află la voi în mână, dar nu sunteți hotărâți totuși că vreți să întoarceți spatele unui lucru care nu evoluează. 4 de monede vine cu frică, cu nevoie de stabilitate, dar și cu stagnare, cu un soi de lașitate, aș putea spune, sau cu o teamă exacerbată de a nu pierde ceva. În timp ce 8 de cupe înseamnă eliberare, înseamnă mă detașez de această frică și pornesc la drum. Unul dintre voi este foarte prins în stabilitate, posibil să aibă familie sau posibil să aibă o relație în altă parte. Aici sunteți voi care vreți loialitate, cinste și corectitudine, dar cumva mergeți pe drumuri paralele. S-ar putea să existe într-un moment din spațiu și din timp o ocazie în care să vă sincronizați, pentru că se numește cumva la desen tehnic această întâlnire. Se va forma un unghi aici, da? Un numitor comun între voi și persoana voastră dragă, dar nu în acest moment. Voi sunteți pe jos, adică singuri cu dorința voastră, iar ei cară ceva, au o responsabilitate, au pe cineva de hrănit sau au un interes financiar în altă parte. Steaua. Există depărtare între voi doi acum, dorință, da, gânduri, da, conexiune la nivel energetic, da, dar și distanță. Asul de spade. Această distanță va fi întreruptă, să spunem, de asul de spade, care înseamnă comunicare sau de realizarea cuiva sau de ieșirea cuiva din matcă, din cocon, pentru a se transforma și pentru a avea curajul să rostească și să afirme ceea ce are pe suflet. Pentru că aici există tăcere, deci vibrația zilei sau momentului în care voi vă uitați este una de tăcere, este una de a suferi retras, ca celălalt să nu știe sau celălalt nici măcar nu știe. Asul de spade înseamnă o eliberare, înseamnă o conversație care va avea loc, deși sunteți la distanță unul față de celălalt. Judecata, 20. Legături din vieți anterioare, o reluare a conexiunii este posibilă atunci când această întâlnire se va putea produce, mai durează, dar intervine această schimbare în momentul în care voi veți face niște afirmații conștiente, pentru că aici am
3, care reprezintă eterul din suflet, dar trebuie să fie afirmații, să rostiți, să vă aliniați la energia potrivită dorinței voastre. Atunci se vor elibera aceste lucruri care sunt toxice și veți putea manifesta ceea ce vă doriți. Și anume o discuție între voi și persoana la care vă gândiți, care acum clar nu este lângă voi. Nu este lângă voi, cu 4 de monede aici are responsabilități, se află în altă parte, nu se află în preajma voastră, dar este o persoană care, posibil să meargă la terapie sau posibil să discute cu cineva de încredere despre acest lucru, este o persoană care ține ascunsă relația voastră sau nu vorbește despre voi așa cu oricine, oriunde, pentru că prețuiește ce aveți, pentru că știe tipul de conexiune pe care îl aveți, dar este în suflet. Să știți că și persoana la care voi vă gândiți suferă. Comod nu îi este. Evident, pentru unii dintre voi, nu pentru toată lumea. Regele de cupe, energie de scorpion puternică. Cineva posibil să traverseze o situație complicată în viața sa sau să fi făcut o alegere care acum s-a complicat, am muntele aici, are parte de foarte multe provocări la nivel zilnic, tocmai de aceea acum revizitează, cel puțin mental, pentru că am asul de spade, relația dintre voi, realizează pe cine iubește, din nou am culoarea care are legătură cu planeta Mercur și cu verbalizat trăirea, sentimentele, și să realizeze acum că pe voi vă iubește sau că are sentimente pentru voi. Dar cavalerul de monede este pe loc. Mai durează până vor acționa. Zile, săptămâni, luni. Depinde de fiecare dintre ei. Și voi, regina de cupe. Pentru foarte multe dintre cuplurile care sunt cupluri sau pentru foarte mulți dintre oamenii care se iubesc zilele acestea vor exista niște interacțiuni, niște întâmplări, pentru că există acorduri în plan eteric, pentru că fiecare om are un rol în viața noastră și dacă citirea de astăzi, care are înalta preoteasă cu eremitul, a pus față în față regele și regina de cupe, înseamnă că iubirea va dăinui, iubirea va câștiga, iubirea va ieși cumva la suprafață. Dar fiecare dintre voi aveți de trecut aici cu judecata, prin niște probe, prin înălțare, prin elevare, prin evoluție spirituală, prin vindecare. Prin vindecare. Și apoi veți putea sta față în față și veți putea comunica. Foarte mulți dintre voi puteți manifesta acum, foarte mulți dintre voi veți manifesta când este momentul potrivit. Posibil persoana voastră iubită să aibă un rol cu autoritate sau acolo unde este o funcție cu autoritate, să locuiască la casă, să aibă responsabilități zilnice, poate și despre care nu poate să vorbească, sau la catedră undeva sau într-un serviciu care implică comunicare foarte multă. Unii dintre voi aveți de face cu medici, terapeuți, profesori. Voi știți. Să vedem ce mai putem afla de aici. Că au ieșit 2 cărți. 7 de spade și 10 de monede. Persoana la care vă gândiți voi are familie și este cumva rușinată, jenată. Dacă voi nu știți acest lucru, vă ascunde. Dacă nu, are falsa impresie că este pe drumul potrivit.
care este doar o falsă impresie. 7 de spade înseamnă autosabotaj, se îmbată cu apă rece. Însă vine ziua, cum ar veni, a judecății, în care se va face lumină cu asul de spade în mintea sa. Deja lucrurile încep să se spargă. Oul acesta va începe să se spargă și de aici nu știm ce iese. Persoana voastră dragă crede că ține la piept tezaurul de preț, însă de aici poate ieși orice. Să nu fi trăit până acum într-o iluzie colosală. Să vedem pe plan material. Pe plan material sunteți epuizați, pe plan profesional sunteți la capătul puterilor, v-ați pierdut cumpătul, ați clacat fizic. Iată, am și ursul care în Lenormand simbolizează puterea. Unii dintre voi aveți discuții puternice cu o energie feminină care poate vă este supervizor, șefă, nu știu, ceva de genul, sau dacă nu, cu manageri, șefi, persoane cu autoritate. Luptați pentru dreptul vostru, intrați pe geam pentru drepturile voastre, luptați pentru drepturile cuiva. Aici am o energie de Capricorn. Voi aveți o funcție de conducere sau și voi aveți responsabilități, dar sunt două tipuri de responsabilități. Voi care aveți ceva de făcut aici, o responsabilitate, și această persoană care poate fi un contractor sau ceva de genul. Sau voi sunteți clientul. Sau voi sunteți angajatul undeva și managera voastră vă dă foarte multe bătăi de cap în legătură cu ceva ce vă doriți voi. 10 de cupe și regina de monede spun reușită. Reușită și promovare pentru alții dintre voi, dar promovarea aceea va veni cu sacrificiu, nu vine ușor. Vă ține ca pe jar. Înalta preoteasă, marea preoteasă. Se întâmplă niște lucruri despre care voi nu aveți cunoștință și aceste lucruri vă scot efectiv din minți. Dar aveți reușit aici în față. La fel, pentru ceea ce vă doriți, trebuie să luptați, trebuie să puneți cărțile pe masă. Pentru alții dintre voi văd că persoana la care vă iubiți posibil să fie avut legătură cu serviciul vostru sau să vă fie supervizor, manager, șef. 9 de cupe. Veți reuși să vă ancorați în planul material, să aveți un câștig material. Dacă sunteți triști din această perspectivă financiară, vă eliberați de povara care nu vă aparține și veți ține în mână aur, reușita voastră, dar trebuie să acționați pentru a putea primi aceste lucruri care nici măcar nu știți că vă așteaptă aici. Sunteți posibil triști și supărați, dar nu vedeți dincolo de gard, dincolo de perspectiva voastră, de ușa voastră, pentru că nici măcar nu ați deschis-o. Aveți reușit, aveți 9, 10 de cupe și asul de bâte. Trebuie să acționați către direcția în care voi doriți să mergeți, fără să știți dacă aveți șanse să reușiți sau nu, pentru că energia vă susține și spune că da, veți fi împliniți emoțional. Pe partea de stare medicală, emoțională și așa mai departe, avem din nou judecata. Tare mult vă doriți ca legea cauzei și a efectului să lucreze. Unii dintre voi divorțați, aveți deja planurile făcute, însă aici aveți grijă să fiți cu băgare de seamă, să nu vă scape cuvintele înaintea rațiunii. Judecata. Aici mai există șansa ca cineva cu care voi ați avut o relație foarte, foarte stabilă să reapară în viața voastră, de azi pe mâine realmente.
sau să vrea împăcare. Voi aveți cheia pentru absolut tot ce vi se prezintă ca impediment sau provocare în acest moment în viața voastră. Nu știți ce se află dincolo de ușă, dar aveți cheia. Aveți puterea, nu sunteți și nu vă regăsiți într-un impas sau neajutorați în acest moment și în acest context. La nivel medical aici, posibil să fie nevoie să reluați niște analize sau un tratament și să intenționați să faceți programări pentru consultații. O reluare a unor acțiuni din trecut care acum să vă elibereze de povară. Pentru alții dintre voi vă împăcați chiar dacă erați în divorț. Posibil. Iată turnul. O mare realizare aveți. Dacă doreați mai exact să divorțați, posibil să vă treziți că nu mai este nevoie să faceți acest lucru. Pentru alții dintre voi să reluați ceva tratament medical. Alții dintre voi să vă împăcați dacă aveați vreun conflict cu cineva care părea iremediabil și irevocabil. 8 de spade. Traversați posibil o stare de anxietate și de stres zilele acestea, pentru care nu vedeați soluții, însă acelea se rezolvă. Iată, lumea, se închid niște provocări. Eliminați niște provocări din viața voastră sub o formă la care nici măcar nu v-ați gândit. La relație avem consistența. Persoana la care vă gândiți voi continuă să se gândească și ea la voi. Sunteți încă conectați la nivel de plan material. Iubitul. Posibil, după cum v-am spus, fie partenera să vă ajute să vă găsiți ceva de lucru sau să vă ajute cu sfaturi, sau posibil la serviciu, într-adevăr, să aveți o idilă cu cineva. Sau să fiți necăjiți din cauza banilor, pentru că persoana voastră iubită are provocări cu banii. Există speranță și situația clar se va transforma. Deci există vești bune, situația se va încheia. Ajungeți amândoi sau voi la 10 de cupe, la împlinire, la mulțumire. Iar la starea medicală aveți aici o pisicuță. Da, posibil să fie nevoie, spune falsitate, deci un rezultat eronat. Posibil să fie nevoie să reluați niște rezultate sau niște analize care acum nu mai sunt de actualitate sau nu mai sunt concludente. Pentru că rezultatul oferit va fi întristat sau ceva de genul acesta. Dar o vizită la acest medic sau la unde mergeți voi să vă bucure. Iată, să vă bucure. Talismanele. Unii dintre voi, pentru a rezolva ceea ce aveți pe suflet, trebuie să intrați într-o zonă de acceptare, să vă liniștiți mai exact. Începe un nou ciclu în viața voastră, ceva ce are legătură cu voința inimii sau cu un leu. Leul vorbește despre voință. Doriți să aveți parte de un nou început, care de această dată este și funcțional, este și stabil.
dar leul își asumă conducerea, își asumă faptul că el este alfa. Un înger, o protecție, sunteți susținuți energetic, o lună în creștere care vorbește despre iubire. Puteți manifesta prin intenție aceste lucruri, iată, din suflet, dacă intenția voastră nu rănește pe nimeni și servește binelui cel mai înalt al tuturor oamenilor implicați în discuție. Să vă relaxați și să luați lucrurile exact așa cum vin, pentru că toate au un rost. Aici văd un berbec și un leu, sau un leu și un berbec, sau berbec cu ascendent în leu, leu cu ascendent în berbec. Ca inițiale am RUSH. Posibil unii dintre voi să aveți dificultăți cu auzul, alții dintre voi să aveți o treabă cu sudul, alții dintre voi cu cineva din Rusia. Aici mai am urs, adică o împăcare sau un pact sau un contract, să semnați un contract, să aveți un interviu cu persoana care urmează să vă fie supervisor, șef, șefă și să fie unul corect, cinstit, care să vă ofere siguranță materială și așa mai departe, să vă facă plăcere, să fie acest nou început abundent și plin de prosperitate pentru voi. Aici mai văd Ungaria, poate ajută pe cineva. Statele Unite. Unii dintre voi să fiți nevoiți să repetați analizele de sânge, iată RH. Unii dintre voi să aveți probleme cu gâtul, cu vorbirea. Unii dintre voi posibil să vă cumpărați un telefon nou, cu auzul, v-am spus, orele. Unii dintre voi puteți fi vegheați de la distanță de persoana la care vă gândiți sau de cineva cu care aveți un conflict, vreun vecin, atenție, un vecin este cu ochii pe voi. Alții dintre voi oftați, încercați să vă eliberați această povară, pentru că, după cum vă spuneam, se va manifesta în corpul fizic. Cifra 2 și cam atât. Vă mulțumesc tare mult, sper să vă fi fost de folos, vă mulțumesc că sunteți aici, vă îmbrățișez cu drag și pentru atenție. Să fiți bine, pa, pa!